Salutare, Constanța! Astăzi suntem pe val. Și pentru că suntem pe val, am alături de mine un invitat care are ceva de spus. Și anume, un tânăr din Republica Moldova. Numele lui este Cataraga Vasile. Salut! Salut, salut! Bine te-am găsit și îți mulțumesc că ai acceptat invitația noastră. Îți mulțumesc și eu pentru invitație. Sper să avem o discuție faină pe interesul oamenilor. Sigur, va fi, stai liniștit, mă ocup eu de asta și o să te ocupi și tu. Okay. Spune-mi în primul rând totuși de ce ai ales Constanța. Eu sunt student aici. Sunt la Facultatea de Istorie și Științe Politice, specializarea Științe Politice, anul 3. Am ales Constanța pentru că, în primul rând, e mare aici. Marea îți trezește și îmi trezește mie. Asta zice toată lumea, crede-mă, avem mare aici, ok, strângem toată lumea. E un sentiment deosebit. Da, recunosc că pe parcursul timpului am înțeles că orașul nu e cel mai bun din punct de vedere a unui student. Mă refer pe partea asta de oportunități. Nu se compară cu București, Cluj, poate și Timișoara. Și o recunosc cu tot dragul. Deci, ai auzit și părți negative despre orașul nostru. Da, îți dai seama că mai are mult de muncit orașul Constanța pentru a deveni un centru universitar atractiv pentru, hai să spunem, pentru studenți, pentru elevii din Republica Moldova. Dar de ce spui asta până la urmă? Adică de ce crezi tu că... Bun, ideea e că orașul e micuț. Da. Oportunități pentru studenți sunt, da, reduse. București, până la urmă, de exemplu, să comparăm cu București, București e capitală. Asta înseamnă că locuri de muncă, training-uri, workshop-uri, ONG-uri sunt mai multe, mai concentrate în zona aia. Dar tocmai de asta am zis că hai să deschidem o asociație la Constanța. Asociație care se numește Comunitatea Tinerilor Basarabeni în Constanța. Ca oamenii care sunt aici, ca studenții, elevii care sunt în Constanța, să aibă o asociație, o comunitate care să simtă ei că sunt reprezentați. Atât la nivel de universitate, la nivel de licei și în general tot ce înseamnă reprezentarea studenților și a elevilor. Tocmai am înțeles. Vreți să faceți ceva al vostru aici în Constanța și să creșteți pe partea asta. Da, și vrem ca oamenii să simt ca în Republica Moldova, sentimentul ăsta de Republica Moldova, de familie, de acasă, vrem să-l creăm, să-l redăm aici acestor oameni. Și mai există și în alte centre universitare acest lucru? Noi, asociația noastră, apropo, eu sunt secretar general în cadrul Federației Tinerilor Români Pretutindeni. În această federație fac parte foarte multe sau o mare parte din asociațiile de tineri, de studenți, de elevi basarabeni din România. Bun, așa cum suntem noi, CTB Constanța, la Constanța, există și la Brașov, și la Timișoara, și la Craiova și avem o conlucrare foarte bună pe partea asta de federații și de asociații. Avem proiecte în comun, avem idei care le comunicăm unul la altul și le îmbunătățim prin discuțiile cu președinții și cu birourile executive din alte orașe. Și câți membri numărați pe țară și pe Constanța? Aproximativ. În federație sunt 16 asociații. Ok. Așa. În Constanța, în asociația noastră, în CTB Constanța, momentan, oficial, avem 27 de membri. Dar vreau să menționez un lucru. În Constanța sunt undeva la vreo 500 de studenți. Noi nu ne orientăm doar pe studenți. Asta e o altă temă care vreau să atingem puțin mai târziu. Noi suntem 27 de oameni, da? Bun, dar la evenimente, când e vorba de organizat, de făcut ceva, de ajutat, concentrația de oameni e mult mai mare. Oamenii sunt predispuși să ajute, să se implice și așa mai departe. Faptul că avem atâția membri, mulți ar putea spune că sunt puțini. Dar eu am zis că să fie mai puțini, dar de calitate. Ca să faceți treaba Aceștia sunt niște oameni care au dorința de a face activism civic, de a face voluntariat de calitate, să se implice și așa mai departe. Există și o altă problemă la spate. Și iarăși am să o menționez. Până a venit noi asociația ne-am lansat pe data de 1 iunie. Până la noi a existat o altă asociație care, după părerea mea, nu știu că am făcut foarte bine treaba. 1 iunie vrei să spui acest an, nu? În acest 2020, an, da, nu avem mult timp de când avem activitate la Constanța. Da. Și fosta asociație nu știu că a făcut bine treaba și oamenii cumva au rămas dezamăgiți pe partea asta de activism civic și de voluntariat. Și noi întâmpinăm, aș spune, mari probleme de încrederea asta a oamenilor în asociația noastră. Tocmai de asta noi muncim, facem activități, vrem să le demonstrăm oamenilor că noi suntem schimbarea. Noi putem să demonstrăm că suntem altfel.
și sper că ne reușește. Avem activități, vrem cât mai mult să facem activități pe partea asta educațională, socială, culturală și așa mai departe. Bun, să nu uităm de distracții. Studentul, până la urmă, dorește distracție. Asta e partea importantă. Adică până acum am vorbit de chestii serioase, dar adune distracția în prim plan. Adică... Da. Ideea e că noi știm foarte bine să le combinăm. Chestia că acum e pandemie și nu ne permite lucrul ăsta, asta e o altă temă. Dar avem proiecte, avem evenimente care tindem să le organizăm, doar că vedem cum o să decurgă partea asta epidemiologică. Uite că ai spus de distracție. Noi în Constanța știi foarte bine că ne distrăm mai mult vara. În restul anului orașul e puțin cam mort și vorbesc aici din punctul meu de vedere, ca tânăr. Voi cum reușiți în restul anului să vă distrați? Ce activități aveți? Ceea ce spui să știi că e adevărat. Constanța, în timpul anului, doar cluburile așa. La cluburi plecam și ne distrăm. Vara este multă distracție la Constanța. Și mai este și o altă parte bună pentru studenți. Să știi că la Constanța, vara lucrează foarte, foarte mulți studenți basarabeni și nu doar din Constanța. Vin din Iași, din Craiova, din Timișoara, vin la Constanța. Da, sunt locuri de muncă pe timpul sezonului estival. Bine plătite. Da, bine plătite. Exact. Dar pe partea asta de distracții am avut planuri, doar că pandemia le-a cam anulat. Dar avem, în momentul când la anul preconizăm să organizăm, când vin studenții la Constanța anul întâi, avem balul bobocilor basarabeni. E o seară tare faină. După asta voiam să facem Basarabia în parte. Muzică din Basarabia care se ascultă în Republica Moldova și așa mai departe. Avem plănuite acum în luna noiembrie, decembrie și iarăși o să vedem cum o să decurgă partea asta epidemiologică. Diferite călătorii. Sinaia, Brașov, ca oamenii să nu rămână doar conservați aici la Constanța. Să vadă și cât e de frumoasă și partea cealaltă a României. Da, pe la urmă prezentați toată țara. Da. Dar uite, Vasile, noi aici în Constanța vorbim despre implicarea tinerilor. Ne uităm așa cu un ochi mai încolo, mai spre vest, așa spre Cluj și suntem puțin invidioși, așa cu ghilimele de rigoare sau nu, că acolo se întâmplă lucruri. Acolo există viață studențească. Voi cum ajutați, până la urmă, viața studențească în Constanța? Prin ce? Prin ce evenimente? Prin ce proiecte pe care le aveți voi? Cum faceți asta, să creșteți viața studențească? După cum ți-am spus mai devreme, ne-am lansat pe 1 iunie, dar însăși activitatea noastră o facem mai serios, vorbind așa, din octombrie, când vin studenții la Constanța. Ideea e că noi, comunitatea tinerilor basarabeni din Constanța, nu reprezentăm doar studenții. Noi reprezentăm și elevii. Știu ce înseamnă tineri. Da. Noi acum în asociație avem 99% doar studenți. Plănuim pe viitor să aducem în asociație și elevi, pentru că există puțini elevi, dar există la Constanța. Încă nu am găsit calea cea bună ca să-i atragem. De când ne-am lansat, am avut o serie de activități, mai mult pe partea educațională. De exemplu, alaltăieri am avut un curs de formare despre antreprenoriat. Un curs în care studenții care au fost prezenți la acel eveniment au învățat cum să deschidă o afacere fiind cetățeni non-UE. Înainte de asta am avut un eveniment despre public speaking, în care studenții iarăși au învățat cum să treacă de partea asta emoțională atunci când vorbesc în public. Pe lângă asta am avut seri de cunoaștere în care oamenii veniți, ăștia buboci veniți la Constanța, am făcut niște evenimente în care ei s-au cunoscut mai bine unul cu altul, s-au împrietenit și așa mai departe. Ai spus la Tomis Hub, nu? Unde este locația respectivă? Poate, cine știe, vor mai veni. Unde am fost, avem colaborări cu mai multe locații, inclusiv Tomis Hub. Am mai avut un eveniment, apropo de vot și alegeri prezidențiale, la Centrul Multifuncțional Jean Constantin din Constanța, unde un profesor al meu de la facultate a vorbit despre puterea unui vot, despre cât de important să mergi la vot. Da. E bine că ai atins subiectul ăsta, că aici voiam să ajungem, la vot. Așa. Voi ați trecut acum în Republica Moldova prin primul tur al alegerilor prezidențiale. Exact. Spune-mi cum s-a implicat comunitatea tinerilor basarabeni din Constanța în această acțiune. Noi am avut o campanie bună și serioasă din punctul meu de vedere de promovare a participării, mai ales a tinerilor la vot. Am făcut un video, un spot care
Ideea lui a fost să sensibilizeze opinia publică, să sensibilizeze ideea asta de a participa la vot, cât e necesar. Și video ăla a ajuns foarte viral. Am văzut, pe tocmai de aia, am văzut acel videoclip și după aia, adică v-am căutat așa, Da, a apelat mai multe televiziuni la noi, oamenii, chiar tineri care au venit la vot în ziua alegerilor în turul întâi, au zis că datorită acelui videoclip noi am venit la vot. Deci a avut impact pe urmă. Ați avut un feedback pozitiv și asta e cel mai important. Asta e pe partea de social media, pe partea de Facebook, dar noi din discuțiile cu prieteni, din discuții cu oameni care ziceau că nu mai merg la vot, că oricum toți sunt corupți, ei sunt dezamăgiți. Și noi oricum am încercat să discutăm, să-i convingem că e necesar să iasă la vot. Nu doar pe Facebook și așa mai departe. Și cel mai important, din ce am observat eu, nu ați spus cu cine anume, cu persoana. Da, pe cine să voteze ei, nu i-ați îndrumat spre o anumită persoană, ci pur și simplu i-ați îndrumat să meargă la vot și asta e foarte important de precizat. Pentru că sunt anumite persoane care zic, ok, votați-l pe X, votați-l pe Y, dar nu e ok și știm foarte bine. Noi, CFB Constanța, suntem asociație apolitică. Noi îndemnăm lumea să iasă la vot. Bun. În momentul când omul trebuie să pună ștampila pe buletinul de vot, e la discreția lui. Noi nu îndemnăm și nu o să îndemnăm niciodată să voteze galben, roșu sau o altă culoare politică. Noi îndemnăm să iasă la vot, să-și exprime dreptul lor fundamental, care știm foarte bine, istoric vorbind, cât de greu a fost obținut. Dar spunem despre situația de la Constanța în primul tur. Știm aici că a fost un scor destul de categoric în favoarea Maiei Sandu. Eu am fost membru în comisia electorală la Constanța. Au participat 540 de cetățeni ai Republicii Moldova la vot la Constanța. Statistica spune că Constanța a avut 377 de voturi pentru candidata Maia Sandu și 4 voturi pentru Igor Dodon. Pentru Igor Dodon, care a intrat în turul 2. Da. Cea mai interesantă parte e că mai avem un pro-rus, intrat mai nou pe scena politică, pe nume Renato Osatăi, care, spre marea mea curiozitate, a ieșit pe locul 2 în România. Da. Dar asta e o altă parte, e o altă discuție. Da. Ceea ce vreau să îndemn acum, până la urmă noi dorim democrație, dorim să intrăm în Uniunea Europeană, dorim să ne dezvoltăm pe partea asta europeană. Deci vreți să mergeți spre vest, nu spre să rămâneți tot acolo? Toată lumea e conștientă că partea asta europeană aduce o serie de avantaje. Și pentru noi studenții și pentru tot ce înseamnă Republica Moldova. Nu îndemn să votăm alb sau negru. Asta eu observ din discuțiile cu studenții, asta observ din discuțiile cu tinerii. Și e important să ieșim, pentru că dacă părinții noștri, bunei noștri au o altă tendință de a vota. Ei sunt mai ușor de manipulat, mai ales că noi în Republica Moldova, practic toate televiziunile dau propagandă, dezinformează și sunt controlate politic. Păi uite că am ajuns la un punct comun, până la urmă, că aici nu mai vorbim doar de Republica Moldova și România în mod diferit. Vorbim de, până la urmă, de una și aceeași țară. Asta e și ideea, pentru că noi, de exemplu, tinerii, ne informăm, avem capacitatea de a ne informa din mai multe surse. Avem posibilitatea de a ne informa din mai multe surse. Și e important ca tinerii să iasă la vot, pentru că, până la urmă, să recunoaștem, tinerii au mult mai multe cunoștințe în materie de politică pe partea asta. Da, bine, poate mai sunt acum, bine, să nu îi excludem totuși pe cei mai în vârstă. Poate sunt și ei acolo, dar nu ies atât de des în față, nu știu. Da, și ideea care e că bunei noștri, părinții noștri pe vremea sovietică cumva erau obligați să iasă la vot și tinerii nu au tendința, ei supărați că Republica Moldova, situația economică, politică e aiurea. Dar mulți din ei nici măcar nu ies la vot. Dar eu consider că dacă nu ești la vot, nu ai dreptul de a critica. Nu ai dreptul de a spune că ce ai făcut tu ca cetățean responsabil ca să ai dreptul tu să critici situația politică, economică, socială din Republica Moldova. Corect. Asta e atitudinea potrivită și la noi se întâmplă același lucru. Pe la urmă, adică ai văzut și la noi totuși o prezență scăzută în rândul tinerilor la vot și eu sunt puțin mâhnit pe treaba asta, dar nu o să comentez mai departe, dar îmi place totuși că tu ești, mă rog, nu doar tu, voi tinerii basarabeni, totuși aveți inițiativă și îndemnați alți tineri să iasă la vot,
pentru că, până la urmă, este vorba despre viitorul țării voastre, unde trăiți. Voi nu mai vreți să plecați din țară, voi vreți să rămâneți acolo, vreți să trăiți într-o țară. Uite că citeam o părere a unei colege de ale tale, care, din fericire, a fost și colegă cu mine la jurnalist, bine, cu un an mai mic. Așa. Un an, este anul 3 acum, cred că își dă licența. Cred că este vorba despre Cristina Maidanu. Da, Cristina Maidanu, exact. Dacă se uită acum la noi, o salut cu mare drag. Da, păi ea spunea că vrea să trăiască într-o țară fără corupție și că nu vrea să plece de acolo, vrea să trăiască într-o țară unde oamenii sunt fericiți. Dacă te uiți așa la prima vedere, poate sună puțin utopic, dar până la urmă ăsta e țelul. Ăsta e țelul, cred că și al tău, e țelul și al meu, e țelul tuturor. Și a părinților noștri, și al părinților noștri, exact. Rămân de obicei cu lacrimi în ochi în momentul când plecăm de acasă. Toată lumea e conștientă și toți vor înapoi în Republica Moldova să trăiască într-o țară democrată, europeană, fără corupție, fără oameni incompetenți în instituțiile statului. E mult de lucru și eu recunosc că Republica Moldova, bun, pe noi ne desparte doar un râu. Dar oricum România e mai dezvoltată din punct de vedere economic. Bun, pentru că a intrat în 2007 în Uniunea Europeană, asta e un mare avantaj pentru România. Noi vedem cum este situația în România, cum este, mai avem posibilitatea, de exemplu, să plecăm prin programul ăsta Erasmus, mai vizităm și alte țări și vrem ca să fie ca în afară. Ca oamenii să gândească așa cum gândesc în partea asta europeană, ca economia să fie dezvoltată, ca să avem asigurarea asta din partea statului pentru ziua de mâine că o să fie mai bine. Da, uite, spunem cum... Acum am vorbit de tinerii din Constanța, de tinerii basarabeni. Tu ai mai plecat așa urechea și spre tinerii din Republica Moldova. Ei ce cred despre această schimbare? Crezi că ei chiar vor această schimbare? Toți? Mă rog, majoritatea? Sau vor să rămână ancorați așa în trecut? Toți vor o schimbare. Doar că nu toți fac ceva pentru a fi schimbarea asta. Unii se implică, alții doar critică, dar până la urmă așa suntem noi. Chiar aseară vorbeam cu un prieten că Moldova nu e pregătită să aibă un președinte femeie. E foarte probabil. Nu avem de unde să știm. Mulți vor schimbarea asta. Doar că suntem conștienți că schimbarea asta nu vine azi sau mâine. Trebuie să începem de undeva. Iar tinerii trebuie să înțeleagă un lucru. Fără implicarea lor, fără mai ales mobilizarea în turul 2 la alegerile prezidențiale, lucrurile nu o să aibă o schimbare. Nu o să fie schimbate. Doar că trebuie răbdare, trebuie să fim conștienți că e nevoie de implicarea fiecăruia, e nevoie de implicarea preponderentă a tinerilor pentru să avem o viață mai bună, ca părinții noștri să aibă o viață mai bună acasă, în Republica Moldova. Ok, și acum în final, Vasile, te rog să adresezi câteva cuvinte nu numai tinerilor basarabeni din Constanța și, până la urmă, și celor din Republica Moldova pentru turul 2. Spune-le ceva, câteva cuvinte. O să le spun foarte simplu. Dacă își doresc o schimbare la ei acasă, să iasă la vot. E gratis. Spui ștampila pe buletinul de vot, e gratis. Nu te costă nimic. Te costă o oră sau 2 din timpul tău să ieși la vot. Toți vor o schimbare. Dar haideți să demonstrăm că nouă ne pasă de țară, nouă ne pasă de Republica Moldova, că suntem responsabili, că avem suficient activism civic în sângele nostru ca să facem această schimbare. Implicare, e vorba de implicare. Haideți să demonstrăm împreună că putem să ne mobilizăm în turul 2 al alegerilor prezidențiale și schimbăm lucrurile. Deci, l-ați auzit, dragi tineri basarabeni, concluzia simplă, mergeți la vot. Îți mulțumesc, Vasile, pentru tot și sper să ne revedem cât de curând și mult succes în bătălia asta, pentru că e o bătălie grea, credem. Mulțumesc. Da, e o bătălie care sunt sigur că o vom câștiga. O vom câștiga prin implicare și prin mobilizare. Îți mulțumesc pentru invitație și doar gânduri bune doresc la toți. Mulțumesc. La revedere.